Salutare și prieteni, astăzi o să vă arăt cum să facem un portal normal. Dacă strângem câte îmi zice, 100 de inimi, să-l facem și pe asta cu ochi. 100 am zis. Patru. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 mai trebuie una aici. Și așa ne încărcăm cu asta. 1, 2, 3, 4. 3. După aceea las berecheta și vedeți așa. Și asta cu portalul. Și cum să intrăm în el? Mai Charlie. Stai. Așa, perfect. Am intrat. Așa, așteptăm. Minecraft cu foc. O să vă arăt ceva foarte, foarte tare. O să punem pe pauză până revenim. Am revenit, după cum vedeți. Pe aceea trebuie voi să mergeți în față. Nu se distruge. Nu vă atingeți de ale, vă rog. Deci, când vedeți aici, nu vă atingeți de așa ceva. Fiți atenți, vedeți aici pe planeta asta roșie. Nu vreau să mă urc așa de sus. Căutăm un pat și fiți atenți ce tare. Se pare că avem tot de-aia albă lângă mine. Ok. Nici. Ba da. Stai, miciare. E TNT. Aici, în planeta asta roșie, TNT-ul, dacă nu știți cum este ce TNT să folosiți aici, folosiți un pat. Mai degrabă mă duc în treaba mea, nu mai stau pe aici. Vreau să văd și ce castelare este. Ce castel mai este aici? Sunt singularare. Toți are sunt castele, vei, să faceți un castel. Vă provoc să vă faceți un castel. Nu intra și tu în bloc cu mine. Am fugit. Așa, și să revenim acasă la noi. Și am revenit acasă la noi și cam acesta a fost vlogul pe ziua de astăzi. Bye bye! Bă, pup!